În iulie 2019, un grup de parlamentari a propus o lege numită Legea Recunoștinței între Generații. Conform ei, copiii majori care erau apți de muncă ar fi trebuit ca să fie obligați, prin lege, să își fie întrețină, fie să plătească anumiți bani părinților. Era neclar ce trebuiau să facă. Cert este că aveau datoria de a-și ajuta părinții. Legea a fost câteva zile mai târziu retrasă la presiunea opiniei publice românești. Dar oare chiar era opinia publică atât de vehementă împotriva legii respective? Hai să ne uităm puțin la dată. European Value Study, un sondaj comparativ european despre care vă vorbim, are date în acest sens și ne permite să aflăm în ce măsură putem spune că românii sunt mai favorabili sau mai puțin favorabili acestei legi. Dacă ne uităm atent, o să observăm că în țările europene există o variație destul de mare. Dar hai să pornim de la România. Avem un sfert dintre cei care au răspuns la sondaj au spus că sunt de acord că după ce devin adulți, copiii au datoria de a oferi îngrijire pe termen lung părinților lor. Lor li se adaugă 35% care au fost de acord. Cu alte cuvinte, cei care au fost fie de acord, fie în dezacord, reprezintă mai mult de jumătate din populație. Mai exact, sunt 60%. Aproape 2/3. Cei 60% dintre români care consideră că este o datorie pentru adulți să-și ajute părinții, nu constituie neapărat o cifră mare în Europa. Dimpotrivă, suntem undeva pe la jumătate, așa cum se vede din grafic. Dacă ne uităm atent, o să vedem însă că în țările din vest, mai ales în cele din nord, Suedia, Finlanda, dacă ne uităm la Olanda, pattern e cu totul altfel. Țările acestea constituie un loc în care undeva între 15 și 20% dintre adulți cred că e cazul să ajuți părinții. Am putea spune că oamenii acolo sunt mai individualiști. Dacă ne uităm în partea de sus a graficului, acolo unde avem cifrele mari, acei 90 spre 90% din Albania și din Armenia, care consideră că ar trebui să-ți ajuți părinții, e bine, acolo avem țările foste comuniste, plus două țări vestice, e vorba de Italia și Franța. Noi suntem undeva între ele. Ei, și acum apare o întrebare interesantă. De ce suntem așa? De ce nu suntem, așa cum arătăm pe alte nivele valorice, la fel de tradiționaliști ca măcar bulgarii, să spunem? Ei, lucrurile sunt complicate. Pe de-o parte, unul dintre factorii care determină credința aceasta că trebuie să te ajuți părinții este locuirea cu părinții. Culmea, noi acolo suntem performeri. Cam 40 ceva la sută din cuplurile românești locuiesc împreună cu părinții sau socrii. Dacă ne uităm la cifra corespunzătoare în Franța sau în Finlanda sau în Norvegia, ea este undeva către 1%, sub 5% majoritatea țărilor vestice, sub 15, 20, maxim 30% în estul Europei. Noi ne comparăm în principiu cu aceeași Armenia și cu Albania, țările sărace, dar asta este o chestiune mai degrabă locativă, pentru că, pe de altă parte, noi avem, și când zic noi, mă refer la România, avem o obligație externă foarte puternică, care afectează în principal pe cei mai tineri. E adevărat că deja migrația având 25 de ani vechime, o parte din cei care sunt în migrație sunt părinți la rândul lor. Dar asta face ca gospodăriile românești să nu mai fie alea extinse pe care le aveam cândva. Și atunci avem de-a face cu o Românie mai ciudată. O parte dintre adulți locuiesc împreună cu părinții lor, deși sunt în cupluri. Altă parte locuiesc departe, la mii de kilometri distanță de părinții. Asta face ca, de fapt, să avem două modele comportamentale diferite. Și asta ne pune undeva la jumătatea Europei. Cred că este efectul migrației. Altfel însă, revenim la cifre. Mai bine de jumătate din populație susține acea lege. Că era bună sau că era rea, nu spun acest lucru. Spun doar că e bine să ne uităm foarte atent la cifre și apoi să hotărâm că opinia publică vrea să retragă sau nu vrea să retragă o lege. Implicația acestor cifre este simplă. Politicienii aceia care stârniseră legea știau că pot să adune voturi. De ce au retras legea? Aici este o întrebare interesantă. Să nu uităm, pe de altă parte, faptul că nu e suficient ca să fii populist ca să ai o lege corectă. În curând vom veni către dumneavoastră cu mult mai multe date, pentru că începem să avem datele comparative.
Până acum am lucrat cu datele românești, acum am trecut la compara România cu alte țări. Al doilea release, cum se cheamă în engleză, cu alte cuvinte, a doua lansare a cifrelor pentru 2017-2018 a avut loc luna trecută. Acest set de date include 30 de societăți. Următorul, undeva în decembrie, va include 45. Atunci vom putea să ne comparăm cu întreaga Europa și avem o multitudine de lucruri la care să ne uităm. Stați cu noi, aici, pe canalul de YouTube.